voi ce faceți? Păi da, acum vrem. De fapt, mâine e februarie. Mâine. Am decis că mâine... Pregătim aici, pentru că unde să punem telefonul ca să ne filmeze la ora de casă. Nu știu cum l-am pus pe ăsta, nu cred că stă bine. Am pus cerul. Deci nu se poate mai bine de atât. Ok, asta facem chestia aia? Dar poate și să nu fie cât boș la început, sau? El nu... Intră doar ea. Atât. Ok. Zic, mai dai să faci mai multe filmări ca să fie cât mai mult, ca să am bine să aleg. Ok sau nu? Da, nu-mi place, mai cântă odată. Acum puțin volumul. De unde să dau o parte care cânti, nu știu, refrenul? Păi, poate? da, Cred că începutul. Ok, da. na bine. Asta e, mă rog, intro. Aha. I'm begging, begging you, so put your loving hand out, baby. Mai. Dau mai scurt acum. Ok, deci ai în fa diez minor. Ta-ra-pa-pam. Asta e altceva. Tira-pa-pam și fa diez. Bun, știu ce aici. Și pe do diez să dăm la asta la în ce gamă el. Te-ai apropiat puțin mai mult? Ce fain se aude. Chiar se aude. Nadia stă la sat. Mă restul papucii până ajung la ea acasă. Să fie. Îmi pare rău, my friend. Avem nevoie de material. Și am decis Vizitele pot fi un material foarte bun. Da, ce ai mai făcut? Bine, am venit. Stai să-ți iau. Da, stau la sat. Stau în centru comercial aici. Bă, dar asta de ce tot 4 minute? Tu, ce s-a întâmplat cu mașina ta? Sărăcie aici. N-avem cu ce să mergem la video. Cum putem deveni faimoase dacă nu avem măcar un șofer în pui mei și ăsta nu mai vine? Nici Uber. Cum se numește piesa în primul? Credincios. Hello. O să Deci când ai scris să nu fie părul... apărări? Când ai zis de păr, eu. Georgiana, zic, ai văzut ce-o scris. Eu zic, tu crezi că așa de târziu se Eu poate am făcut anunța la chestia mine, asta? am făcut teste pe mine, făcut Dani și eram, arată ce, arăta, în fine. Hai că vă arăt imediat. Zic eu, ăsta nu-i mesaj și Asta trebuie să-l nu e primesc cu așa. 2 ore înainte de ăsta. Zic, asta durează o zi întreagă să Trebuie rezolv. săptămâni. Cum bine să ridicat? Mă duc să aibă ceva dacă trebuie la... Mai găsim. Eu știu că odată m-am mai chinuit să-l pun și ceva lipsea. De-aia am adus scoci. Jur că am adus scoci. Vezi, mult mai... Și pot să-l fac Nu-mi mai place așa să rece. Ia. Mai sepia, nu? Ce să nu? Păi sepia nu mai rece. Aici sunt mai multe... Oh, uite, mai e ceva negru. Da, ăsta e ăla. Da, ăla l-am O să-l găsit. pun aici. Da, ca să știm ce de Da, el. interesant. Bun, ia să vedem care merge mai fain. Sus. Telefonul. Și fără cercuri nu-i... Nu că e fain. Și eu aș pune și pe voi, parcă un pic de albastru în... Ne face extraterestri, noi ca verde. să faci așa. All I need